Top 3 produse pentru a preveni crampele la picioare la vârstnici și pentru a menține mușchii puternici și sănătoși. V-ați săturat să vă treziți în mijlocul nopții din cauza crampelor dureroase la picioare? Sau poate suferiți de rigiditate musculară care face dificilă orice mișcare? Acest lucru vă poate reduce semnificativ calitatea vieții, făcând dificile chiar și cele mai simple activități zilnice. Din fericire, există vești bune. Ceea ce mâncați joacă un rol esențial în sănătatea mușchilor dumneavoastră. Alimentele potrivite vă pot ajuta să vă relaxați mușchii, să îmbunătățiți circulația și să preveniți crampele chiar înainte ca acestea să apară. În acest videoclip, vă vom vorbi despre 3 superalimente care îi pot ajuta pe seniori să evite crampele inconfortabile, să întărească mușchii și să mențină o bună mobilitate. Incluzându-le în dieta dumneavoastră, nu numai că puteți reduce riscul de crampe, dar vă puteți simți și mai energici și mai activi în general. Aceste schimbări dietetice simple, dar eficiente, vă pot îmbunătăți considerabil starea de bine. Rămâneți pe recepție, deoarece aceste sfaturi nutriționale vă pot schimba cu adevărat viața, dar între timp, scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și nu uitați să puneți întrebări. Și, bineînțeles, nu uitați să vă abonați la canal și să activați notificările pentru a nu pierde noile episoade utile. Să începem cu ouăle. Printre numeroasele alimente bogate în substanțe nutritive care susțin sănătatea musculară, ouăle ies în evidență ca o adevărată sursă de vitamine și minerale esențiale. Dar cum ajută ouăle la prevenirea crampelor la picioare la vârstnici? Haideți să aflăm împreună. Una dintre principalele cauze ale crampelor este oboseala musculară, iar proteinele sunt esențiale pentru repararea și menținerea țesutului muscular. Pe măsură ce îmbătrânim, mulți oameni suferă de sarcopenie, o scădere a masei musculare legată de vârstă, ceea ce crește riscul de crampe și slăbiciune. Ouăle sunt o sursă completă de proteine, conținând toți cei 9 aminoacizi esențiali. Un ou mare furnizează 6 grame de proteine de înaltă calitate, care ajută la repararea fibrelor musculare, reducerea oboselii, creșterea eficienței contracției musculare și reducerea frecvenței crampelor. Consumul regulat de ouă ajută la întărirea mușchilor și la creșterea rezistenței, reducând șansele de crampe dureroase. Vitamina D joacă un rol cheie în absorbția calciului și în funcția musculară. Deficiența sa poate duce la slăbiciune musculară, crampe și chiar dureri cronice. Studiile arată că persoanele în vârstă cu o deficiență de vitamina D sunt mai predispuse să sufere de crampe la picioare, iar intensitatea poate fi semnificativ mai mare. Gălbenușurile de ou sunt o sursă naturală de vitamina D, care susține sănătatea oaselor și a mușchilor. Deci cel mai bun mod de a obține această vitamină este prin expunerea la lumina soarelui. Persoanele în vârstă petrec adesea mai puțin timp în aer liber, astfel încât alimentele bogate în vitamina D devin deosebit de importante. Consumul de ouă ajută la menținerea nivelului optim de vitamina D și reduce riscul de convulsii. Da, dar nutriția singură poate să nu fie suficientă. Un ou conține aproximativ 40 de unități internaționale de vitamina D, în timp ce se recomandă ca adulții în vârstă să obțină 800.000 de unități internaționale pe zi. Pentru a crește aportul de vitamina D, ouăle pot fi combinate cu produse lactate fortificate, lapte, iaurt sau pește gras, somon și sardine. Dacă nivelurile de vitamina D rămân scăzute, merită să luați în considerare administrarea de suplimente. De asemenea, este important să petreceți mai mult timp în aer liber pentru a stimula sinteza naturală a vitaminei D. În timp ce ouăle sunt o sursă utilă de această vitamină, combinarea lor cu alte alimente va oferi un sprijin mai bun pentru sănătatea musculară și osoasă, reducând riscul de crampe. Vitamina B12 afectează în mod direct sistemul nervos. Atunci când este deficitară, transmiterea semnalelor nervoase este afectată, ducând la spasme musculare, furnicături și crampe. Ouăle ajută la protejarea sistemului nervos datorită conținutului lor de vitamina B12 și colină. Aceste substanțe lucrează împreună pentru a proteja fibrele nervoase de teaca de mielină, îmbunătățind comunicarea dintre mușchi și nervi, promovând contracția și relaxarea corespunzătoare. Acest lucru ajută la prevenirea crizelor asociate cu disfuncțiile nervoase, ceea ce este deosebit de important pentru persoanele în vârstă și diabetici. Da, persoanele în vârstă sunt mai susceptibile la deficiența de B12 din cauza scăderii producției de suc gastric, care afectează absorbția vitaminei. În plus, unele medicamente comune, cum ar fi metforminul pentru diabet sau medicamentele pentru arsuri la stomac, pot reduce nivelul de B12. Lipsa alimentelor de origine animală din dietă crește, de asemenea, riscul de deficiență.
Deficitul de 12 poate provoca crampe musculare frecvente și slăbiciune, leiuni nervoase care provoacă rigiditate, amorțeală sau furnicături și anemie care reduce oxigenul la mușchi. Ouăle sunt o sursă convenabilă și ușor digerabilă de bifidobecal 12, în special pentru persoanele în vârstă. Deși carnea, peștele și produsele lactate sunt, de asemenea, bogate în această vitamină, ouăle sunt o opțiune mai bâlândă pentru cei care evită carnea roșie sau au probleme digestive. Acestea conțin nu numai vitamina B12, ci și multe alte substanțe nutritive esențiale pentru menținerea sănătății mușchilor și a sistemului nervos. Cercetările moderne confirmă că un consum moderat de ouă este sigur pentru majoritatea oamenilor și nu are niciun efect semnificativ asupra nivelului de colesterol la adulții în vârstă sănătoși. Cei cu boli cardiovasculare sau niveluri ridicate de colesterol ar trebui să consulte un medic. Cu toate acestea, înlocuirea cărnii procesate cu ouă poate fi o soluție sănătoasă pentru inimă. Da, crampele nocturne sunt adesea asociate cu o slabă recuperare musculară, dezechilibre electrolitice și disfuncții nervoase. Deoarece ouăle conțin proteine pentru repararea mușchilor, vitamina B12 pentru protecția nervilor, vitamina D și calciu pentru funcționarea normală a mușchilor, consumul lor la cină sau la micul dejun poate ajuta la echilibrarea nutrienților esențiali și susține recuperarea musculară pe timp de noapte, reducând riscul de crampe. Persoanele cu afecțiuni renale pot fi nevoite să-și limiteze aportul de proteine, este important să consulte un medic. Cei cu colesterol ridicat pot consuma doar albușuri de ou în loc de ouă întregi. Diabeticilor li se recomandă să combine ouăle cu alimente bogate în fibre, legume, produse din cereale integrale pentru un control mai bun al zahărului din sânge. Pentru majoritatea vârstnicilor, ouăle sunt un aliment incredibil de sănătos care menține mușchii, sistemul nervos și organismul în ansamblu sănătoase. Pentru a maximiza beneficiile, este recomandat să consumați ouă în mod regulat, 6-7 pe săptămână, să le combinați cu alte alimente nutritive, cum ar fi verdețuri cu frunze, produse lactate și nuci, să urmăriți echilibrul hidric și să mențineți nivelul de electroliți. Dacă vrei să reduci crampele musculare în mod natural, includerea ouălor în dieta ta este o soluție simplă și eficientă. Așadar, data viitoare când pregătești micul dejun, nu uita să adaugi un ou în felul tău de mâncare. Este unul dintre cele mai bune alimente pentru sănătatea musculară. Dusrobanana. Potasiul este un mineral esențial necesar pentru contracția musculară, transmiterea semnalelor nervoase și menținerea echilibrului fluidelor în organism. Atunci când nivelurile de potasiu sunt prea scăzute, hipocaliemie, mușchii devin mai predispuși la spasme și crampe. Bananele sunt una dintre cele mai bune surse naturale de potasiu. O banană medie conține aproximativ 420 de miligrame de potasiu, ceea ce reprezintă 12% din doza zilnică recomandată. Prin menținerea nivelului normal de potasiu, bananele ajută la reglarea contracției musculare și previn crampele. Acestea asigură transmiterea corectă a semnalelor nervoase pentru controlul muscular și mențin echilibrul fluidelor, reducând riscul de crampe cauzate de deshidratare. Pentru adulți în vârstă, consumul a 1 sau 2 pe zi poate reduce semnificativ frecvența crampelor musculare. Ce se întâmplă atunci când nivelurile de potasiu sunt prea scăzute și cum contribuie acest lucru la crampele musculare? Potasiul ajută la transmiterea semnalelor electrice între nervi și mușchi. Atunci când nivelurile de potasiu scad, mușchii devin supraexcitabili, ducând la crampe frecvente. Semnalele nervoase sunt întrerupte, crescând probabilitatea contracțiilor musculare involuntare. Celulele își pierd capacitatea de a regla echilibrul fluidelor, cauzând rigiditate musculară. Studiile arată că persoanele în vârstă sunt susceptibile la deficiența de potasiu din cauza apetitului redus sau a unei diete proaste, a efectelor secundare ale medicamentelor, cum ar fi diureticele pentru hipertensiune, a transpirației excesive sau a deshidratării. Prin includerea bananelor în dietă, vârstnicii pot restabili în mod natural nivelul de potasiu și pot menține funcția musculară normală. Magneiul este un alt mineral important pentru relaxarea musculară și funcționarea normală a sistemului nervos. Acesta ajută la reducerea excitabilității musculare, prevenind crampele bruște, susține producția de ATP, care furnizează energie pentru contracția musculară, și reglează echilibrul dintre calciu și potasiu, care este esențial pentru funcționarea normală a mușchilor. Fiecare banană conține 32 de miligrame de magneiu, care ajută la prevenirea tensiunii musculare și a crampelor. Deoarece mulți adulți în vârstă nu consumă suficient magneiu, consumul de împreună cu alte alimente bogate în magneiu, cum ar fi nucile și frunzele verzi,
poate ajuta la reducerea frecvenței crampelor musculare și la îmbunătățirea recuperării. Crampele nocturne care apar noaptea sunt adesea asociate cu dezechilibre electrolitice, deficiențe de potasiu și magneiu, circulație deficitară sau deshidratare. Deoarece bananele conțin potasiu, magneiu și carbohidrați care susțin hidratarea, consumul uneia cu 1-2 ore înainte de culcare poate ajuta la relaxarea mușilor, reducerea intensității crampelor, echilibrarea electroliților și prevenirea crampelor nocturne, precum și îmbunătățirea calității somnului prin reducerea tensiunii musculare. Cum vitamina B6 din A promovează funcția sistemului nervos și repararea mușilor. Vitamina B6 este un element cheie pentru sănătatea sistemului nervos. Aceasta ajută la reglarea neurotransmițătorilor care controlează mișcarea musculară. Reduce inflamația, ajutând mușchii să se recupereze mai repede după efort și îmbunătățește producția de globule roșii, furnizând oxigen mușilor. Fiecare banană conține 0,4 mg de vitamina B6, ceea ce reprezintă aproape 30% din valoarea zilnică pentru adulții în vârstă. Studiile arată că nivelurile scăzute de vitamina B6 pot duce la o frecvență crescută a crampelor și spasmelor din cauza disfuncției sistemului nervos, la niveluri crescute de inflamație care fac mușchii mai predispuși la durere și rigiditate și la scăderea producției de energie care duce la oboseală musculară. Un studiu din 2018 a constatat că adulții în vârstă cu niveluri scăzute de vitamina B6 suferă adesea de crampe la picioare. Deoarece bananele sunt o sursă naturală de vitamina B6, acestea ajută la prevenirea problemelor musculare legate de sistemul nervos. Bananele ajută la restabilirea nivelurilor de potasiu și magneiu, reducând crampele cauzate de dezechilibrele electrolitice, furnizează zaharuri naturale și apă pentru a promova hidratarea și echilibrează nivelurile de sodiu, care sunt importante pentru contracția și relaxarea musculară normală. Pentru persoanele în vârstă, menținerea hidratării și consumul de alimente bogate în electroliți, precum bananele, ajută mușchii să funcționeze fără probleme. Deși bananele susțin hidratarea, acestea trebuie să fie combinate cu un aport adecvat de apă. Dacă crampele sunt cauzate de deshidratare, consumul de apă este la fel de important ca bananele. Pentru cele mai bune rezultate, este recomandat să beți cel puțin 6-8 pahare de apă pe zi, să consumați bananele cu apă sau apă de cocos, care conține și electroliți. Prin menținerea unui echilibru de lichide și electroliți, seniorii pot preveni crampele asociate cu deshidratarea. Câte ar trebui să mănânce seniorii pe zi pentru a preveni crampele la picioare? Cantitatea ideală variază, dar, în general, o banană pe zi furnizează suficient potasiu și magneiu pentru menținerea sănătății musculare. 2 pe zi pot fi benefice pentru cei care se confruntă frecvent cu crampe. Deoarece bananele sunt bogate în zaharuri naturale, seniorii cu diabet ar trebui să le consume cu moderație, combinându-le cu alimente bogate în fibre, cum ar fi nucile sau cerealele integrale, pentru a evita vârfurile de zahăr din sânge. Pentru seniorii care suferă de crampe musculare frecvente, consumul regulat al uneia pe zi, menținerea hidratării și o dietă echilibrată pot îmbunătăți considerabil funcția musculară și pot reduce frecvența crampelor. Monstru, nuci și semințe. În timp ce alimentele bogate în potasiu și magneiu, cum ar fi bananele și frunzele verzi, sunt bine cunoscute pentru prevenirea crampelor, nucile și semințele sunt un alt adaos puternic la dietă care poate îmbunătăți semnificativ sănătatea musculară și poate preveni crampele. Pline de magneiu, potasiu, proteine și grăsimi sănătoase, nucile și semințele ajută la relaxarea mușilor, îmbunătățirea circulației și menținerea echilibrului electrolitic. Să aruncăm o privire la modul în care migdalele, semințele de dovleac, caju și alte nuci ajută la menținerea mușilor puternici și fără crampe la persoanele în vârstă. Mulți seniori nu primesc suficient magneiu, ceea ce îi face mai predispuși la crampe frecvente și dureroase la picioare. Nucile și semințele sunt unele dintre cele mai bune surse naturale de magneiu, ceea ce le face o modalitate convenabilă de a preveni crampele. Conținutul de magneiu dintr-o porție de 28 de grame este de o uncie. Semințe de dovleac, 168 mg, 40% din valoarea zilnică. Migdale, 77 mg, 20% din valoarea zilnică. Caju, 74 mg, 19% din doza zilnică. Consumul unui pumn mic de nuci pe zi poate ajuta la restabilirea nivelului de magneiu și la menținerea mușilor relaxați și sănătoși. Deși bananele sunt adesea asociate cu potasiul, multe nuci și semințe conțin, de asemenea, acest mineral important. Conținutul de potasiu într-o porție de 28 de grame, fisticul are 290 de miligrame, migdalele au 200 de miligrame,
iar cajurile au 160 de miligrame. Electroliții precum magneiul și potasiul se pierd odată cu transpirația, astfel că refacerea lor este importantă pentru recuperarea musculară și prevenirea crampelor. Nucile și semințele sunt ideale pentru refacerea electroliților, deoarece sunt bogate atât în magneiu, cât și în potasiu, ajutând la recuperarea musculară. Acestea conțin grăsimi sănătoase care reduc inflamația din mușchi, precum și proteine care ajută la repararea mușilor. Pentru persoanele în vârstă care se confruntă cu crampe după activitatea fizică, consumul unui pumn de nuci sau adăugarea semințelor la o masă poate ajuta la refacerea mineralelor pierdute și la prevenirea crampei. Grăsimile sănătoase din nuci și semințe ajută la îmbunătățirea circulației sângelui, furnizând oxigen și nutrienți pentru ca mușchii să funcționeze corect. Acizii grași omega-3, care se găsesc în nuci și în semințele de in reduc inflamațiile din mușchi. Grăsimile mononesaturate găsite în migdale și caju îmbunătățesc circulația, reducând riscul de crampe. Circulația deficitară poate provoca crampe dureroase la nivelul picioarelor, în special noaptea. Consumul regulat de nuci poate ajuta la îmbunătățirea circulației și la reducerea frecvenței crampelor. Nucile și semințele pot ajuta la reducerea inflamației care contribuie la oboseala musculară și la crampe? Da, inflamația cronică deteriorează țesutul muscular și îi face pe adulți în vârstă mai predispuși la crampe și durere. Nucile și semințele conțin antioxidanți și compuși antiinflamatori care reduc stresul oxidativ din mușchi, reduc inflamația permițând repararea mai rapidă a mușilor, susțin sănătatea musculară pe termen lung și previn crampele frecvente. Pentru persoanele în vârstă care suferă de dureri musculare cronice sau artrită, adăugarea nucilor, a semințelor de in și a migdalelor în dietă poate oferi beneficii antiinflamatorii naturale. Deși toate nucile și semințele furnizează nutrienți valoroși, unele sunt deosebit de benefice pentru sănătatea musculară datorită conținutului lor ridicat de magneiu, potasiu și proteine. Cele mai bune nuci și semințe pentru prevenirea crampelor la picioare. Semințele de dovleac, cel mai mare conținut de magneiu, 168 de mg pe uncie, migdalele, o sursă excelentă de magneiu și potasiu, fisticul, una dintre cele mai bune nuci pentru conținutul de potasiu, 290 de mg pe uncie, caju, bogat în magneiu și grăsimi sănătoase. Pentru a îmbunătăți circulația, nucile conțin acizi grași omega-3 care reduc inflamațiile din mușchi. Pentru cele mai bune rezultate, seniorii ar trebui să consume o varietate de nuci și semințe pentru a beneficia de o varietate de nutrienți care susțin sănătatea musculară. Câte nuci și semințe ar trebui să consume seniorii zilnic pentru a preveni crampele la picioare? În timp ce nucile și semințele sunt foarte nutritive, ele sunt, de asemenea, calorice, astfel încât este important să controlați porțiile. Cantitatea recomandată este o mână mică, 28 g, de nuci pe zi, ceea ce echivalează cu aproximativ 20 de migdale sau 2 linguri de semințe. Presărați semințe precum semințe de in, ca, semințe de dovleac, observați pentru beneficii suplimentare. Cel mai bun moment pentru a consuma nuci și semințe pentru sănătatea musculară. La ora mesei, ajută la o mai bună absorbție a nutrienților și la echilibrul electrolitic. Înainte de culcare, poate reduce crampele nocturne prin menținerea mușilor relaxați. După un antrenament, ajută la restabilirea electroliților pierduți și promovează recuperarea musculară. Consumând nuci cu moderație, seniorii pot preveni crampele prin menținerea unei diete echilibrate. În timp ce nucile și semințele oferă multe beneficii, există câteva lucruri de care trebuie să țineți cont. Bogate în calorii, supraalimentarea cu nuci poate duce la creșterea în greutate, astfel încât controlul porțiilor este important. Nuci sărate sau prelucrate. Conținutul ridicat de sodiu al nucilor sărate poate contribui la deshidratare, crescând riscul de convulsii. Alergii. Unele persoane pot fi alergice la nuci, astfel încât ar trebui luate în considerare surse alternative de magneiu și potasiu. Probleme digestive. Nucile și semințele sunt bogate în fibre, care pot provoca balonare sau disconfort la persoanele în vârstă cu digestie sensibilă. Soluția. Alegeți nuci nesărate, crude sau prăjite uscat și consumați-le cu moderație pentru a maximiza beneficiile pentru sănătatea musculară fără efecte secundare. Pentru persoanele în vârstă care doresc să reducă în mod natural crampele musculare, consumul zilnic al unui pumn mic de nuci sau adăugarea semințelor la mese poate fi o modalitate simplă și delicioasă de a menține sănătatea musculară. Acum vreau să vă vorbesc despre ceva la fel de important sau chiar mai important pentru picioarele voastre. Și anume că îmbătrânirea poate fi minunată și vă puteți simți chiar mai bine decât mulți oameni tineri care nu au grijă de sănătatea lor.
Așa că vă cer să fiți atenți, pentru că ceea ce urmează să vă spun vă va schimba viața. Va fi vorba despre cum să vă îmbunătățiți circulația în picioare. V-ați simțit vreodată picioarele atât de grele, sau poate picioarele vi se umflă atât de mult spre sfârșitul zilei încât pantofii voștri preferați parcă s-au micșorat prin magie? Dacă râzi și dai din cap, acest videoclip este pentru tine. Astăzi vom vorbi despre ceva care afectează atât de mulți oameni, dar despre care nu se vorbește suficient: circulația deficitară la nivelul picioarelor. Și cea mai bună parte este că vă vom dezvălui secretul unei vitamine care ar putea fi soluția pe care o căutați. Da, ați auzit bine. O vitamină ar putea fi cheia pentru a spune adio acelor senzații neplăcute. Așa că fă-te comod, slăbește-ți șosetele și pregătește-te pentru o călătorie în lumea fascinantă a circulației sângelui. Vă promit că, la sfârșitul acestui videoclip, vă veți prinde picioarele și picioarele într-un mod cu totul diferit. Și cine știe, s-ar putea chiar să vă decideți să purtați pantalonii scurți pe care i-ați evitat atât de mult timp. Sunteți gata? Să începem! Așadar, să vorbim puțin despre ce este circulația deficitară și de ce este o problemă atât de frecventă. Imaginați-vă pentru o clipă că sistemul vostru circulator este sistemul subteran al unui oraș mare. Sângele este pasagerii, arterele și venele sunt liniile subterane, iar inima este stația centrală care menține totul în mișcare. Așadar, ce se întâmplă când are loc o grevă la metrou? Exact, haos total. Oamenii nu pot ajunge unde trebuie, se produc blocaje în trafic și toată lumea devine iritată și obosită. Așadar, circulația deficitară la nivelul picioarelor și picioarelor este practic o grevă a metroului în corpul tău. Sângele nu circulă așa cum ar trebui, iar acest lucru poate cauza o serie de probleme. Prima este umflarea. Picioarele și gleznele se umflă atât de mult încât ai impresia că mergi pe nori, dar nu într-un sens bun. A doua este durerea și crampele. Vă simțiți de parcă ați alergat un maraton, deși de fapt doar ați mers de pe canapea la frigider. A treia este greutatea. Picioarele îți sunt atât de grele încât urcatul scărilor devine o adevărată performanță. A patra este pielea rece. Picioarele îți sunt atât de reci încât le-ai putea folosi pentru a-ți răci băuturile dacă nu ar fi atât de inconfortabil. Petivaricoza. Acele vene albastre care apar ca o hartă rutieră pe picioarele tale. 6. Ulcere. În cazurile mai grave, s-ar putea să ai răni care nu se vindecă bine. Acum, de ce se întâmplă asta? Există mai multe motive. Primul este un stil de viață sedentar. Dacă petreceți mai mult timp stând jos decât un judecător al Curții Supreme, circulația dumneavoastră nu va fi încântată. Al doilea este excesul de greutate. Excesul de greutate poate pune multă presiune pe venele și arterele tale. A treia este vârsta. Pe măsură ce îmbătrânim, arterele și venele noastre își pierd elasticitatea. Este ca o bandă de cauciuc care a fost întinsă de prea multe ori. A patra este genetica. Uneori poți da vina pe părinții tăi pentru acele vene varicoase. A cincea este sarcina. Viitoarele mămici se confruntă adesea cu probleme de circulație. În al șaselea rând, anumite profesii. Dacă munca ta te obligă să stai în picioare toată ziua, cum ar fi chelnerii, asistentele, profesorii, circulația poate avea de suferit. Al șaptelea este fumatul. Fumatul nu este rău doar pentru plămâni, ci și pentru circulație. În al optulea rând, anumite condiții medicale. Diabetul, hipertensiunea și problemele cardiace pot afecta circulația, dar iată lucrul interesant. Mulți oameni încearcă să rezolve această problemă cu ciorați de compresie, care, să fim sinceri, nu sunt cele mai sexy lucruri din lume. Sau petrecem ore întregi cu picioarele în sus, ca și cum nu am avea altceva de făcut. Unii chiar recurg la tratamente sau intervenții chirurgicale costisitoare. Dar dacă ți-aș spune că există o soluție mai simplă? Una pe care o poți incorpora cu ușurință în regimul tău zilnic și care nu te va face să-ți transformi garderoba într-o colecție de ciorați ca dintr-un catalog medical? Permiteți-mi să vă prezint vedeta spectacolului nostru de astăzi, vitamina K. Da, ați auzit bine. Nu este vorba de vitamina C, de sau chiar faimoasa B12, ci de vitamina K, adesea uitată, dar incredibil de puternică. Acum, înainte să credeți că încerc să vă vând un remediu miraculos, lăsați-mă să vă explic de ce vitamina K este atât de importantă pentru circulația dumneavoastră. Vitamina K este ca un conductor al mișcării în sistemul circulator. Aceasta joacă un rol cheie în coagularea sângelui și în sănătatea vaselor de sânge.
Dar ceea ce o face deosebit de benefică pentru circulația în picioare și picioare este capacitatea sa de: prima este de a întări pereții vaselor de sânge. Gândiți-vă la venele și arterele dumneavoastră ca la niște furtunuri de grădină. Vitamina K ajută aceste furtunuri să fie mai puternice și mai flexibile, permițând sângelui să circule mai ușor. A doua este prevenirea calcifierii. Vitamina K previne acumularea calciului în artere. Este ca o echipă de curățare care împiedică înfundarea țevilor. A treia este de a îmbunătăți elasticitatea vaselor tale de sânge. Aceasta face ca venele și arterele să fie mai elastice, ceea ce înseamnă că se pot extinde și contracta pentru a gestiona mai bine fluxul sanguin. În al patrulea rând, reduce inflamația. Vitamina K are proprietăți antiinflamatorii, ceea ce ajută la reducerea umflăturilor la nivelul picioarelor și picioarelor. Dar iată care este treaba. Vitamina K nu este una, ci două tipuri de vitamine. Există vitamina K1 și există vitamina K2. Vitamina K1 se găsește mai ales în legumele cu frunze verzi și este excelentă pentru a ajuta la procesul de coagulare a sângelui. Dar adevărata vedetă pentru circulație este vitamina K2. Această formă de vitamina K este ca un supererou pentru artere. Nu numai că ajută sângele să circule mai ușor, dar colaborează cu alte vitamine și minerale pentru a susține sănătatea oaselor. Acum, înainte să fugiți la cel mai apropiat magazin de suplimente, lăsați-mă să vă spun că cel mai bun mod de a obține vitamina K este prin alimentație. Da, știu, întotdeauna ne întoarcem la dietă, nu-i așa? Dar ascultați, este mult mai distractiv să mâncați alimente delicioase decât să înghițiți pastile, nu-i așa? Acum că știm că vitamina K este aliatul nostru secret împotriva circulației deficitare, haideți să ne dăm seama cum o putem incorpora în viața noastră de zi cu zi. Și nu, aceasta nu include consumul de smodhiuri verzi fluorescent, care miros a iarbă proaspăt tăiată. În primul rând, să vorbim despre alimentele bogate în vitamina K1, legumele cu frunze verzi, spanacul, cani, sfecla. Practic, dacă ți se pare că te poți camufla în pădure cu ele, probabil sunt bogate în vitamina K1. În al doilea rând, broccoli. Da, aci copilași pe care îi urai când erai copil sunt de fapt supereroi nutriționali. În al treilea rând, varza de Bruxelles. O altă legumă cu o reputație proastă, dar o adevărată bombă de vitamine. Sferturi. Chiar și umilul iceberg are ceva vitamina K1, deci soiurile mai întunecate sunt mai bune. 5 avocado. Ca și cum am mai avea nevoie de o scuză pentru a iubi avocado. Să trecem acum la vedeta spectacolului nostru. Vitamina K2 avem un 6 avocado. Este un produs japonez făcut din boabe de soia fermentate. Atenție! Vederea și mirosul său pot fi o provocare pentru unii, dar este fără îndoială regele vitaminei K2. A 7-a brânză. Brânzeturile mai ales învechite, precum Gouda, Brie sau Edam, sunt în sfârșit o scuză pentru a mânca mai multă brânză. A 8-a. Gălbenușurile de ou. Încă un motiv să nu aruncați gălbenușul atunci când faceți o omletă cu albuș de ou. Al 9-lea. Ficatul de pui. Bine, nu este cel mai popular aliment, dar este o sursă excelentă de vitamina K2. A 10-a. Carne de vită crescută pe pășune. Animalele care pasc în libertate produc carne care este mai bogată în vitamina K2. A 11-a. Untul și GHI, mai ales dacă provine de la vaci hrănite pe pășune. Acum dați-mi voie să vă spun o mică poveste. Am avut o mătușă, să-i spunem mătușa Maria, care se plângea mereu de umflături și dureri la picioare. A încercat de toate, ciorați de compresie, creme, chiar s-a gândit la operație. Într-o zi a citit despre vitamina K și a decis să facă un experiment. A început să adauge mai multe legume cu frunze verzi în dieta ei, a devenit o fană a brocoliului, l-a gătit în mii de feluri diferite și a descoperit că îi place brânza Gouda. A decis chiar să încerce natto. Deși, sincer, experiența nu a fost una pe care să o repete de multe ori. După câteva săptămâni, a observat că picioarele îi erau mai ușoare, umflăturile erau reduse și nu mai simțea o greutate constantă. Chiar și venele varicoase au devenit mai puțin vizibile. Dar iată ce este interesant, nu i-a îmbunătățit doar circulația. Mătușa Maria a observat că avea mai multă energie în general. Nu se mai simțea obosită la sfârșitul zilei și chiar a început să se plimbe în parc după cină. Pielea ei arăta și ea mai sănătoasă și mai radiantă. Nu spun că vitamina K este un panaciu care vă va rezolva toate problemele de sănătate.
Dar cazul mătușii Maria nu este unic. Mulți oameni au înregistrat îmbunătățiri semnificative ale circulației sângelui prin creșterea aportului de vitamina K. Cu toate acestea, este important să rețineți că mai mult nu este întotdeauna mai bine. Deși este dificil să obțineți prea multă vitamina K din alimente cu suplimente, nu este cazul. Mai ales dacă luați anticoagulante, asigurați-vă că vă consultați medicul înainte de a vă crește semnificativ aportul de vitamina K sau de a începe să luați suplimente. Un alt punct important este că vitamina K este liposolubilă, ceea ce înseamnă că este absorbită mai bine atunci când este consumată cu grăsimi sănătoase. Așadar, nu vă fie teamă să adăugați puțin ulei de măsline la salate sau să savurați un avocado cu omleta dumneavoastră. Probabil că vă gândiți, grozav, acum trebuie să devin un iepure și să mănânc salată toată ziua. Dar nu vă faceți griji. Încorporarea mai multor vitamine K în dieta DVS poate fi destul de simplă și delicioasă. Iată câteva idei. Primul smoothie verde. Amestecați spanac, o banană, puțin avocado și lapte de migdale pentru un mic dejun bogat în vitamina K. A doua salată cale. Masează varza cale cu ulei de măsline și lămâie. Adăugați câteva afine uscate și nuci și aveți o salată delicioasă și nutritivă. A treia este brocoli prăjit. Prăjiți brocoli cu usturoi și ulei de măsline. Adăugați puțin suc de lămâie la sfârșit. Simplu și delicios. A patra farfurie cu brânză. Includeți brânzeturi bogate în K2, cum ar fi Gouda sau Brie, pe următorul DVS. Platou de brânzeturi. Este o modalitate delicioasă de a obține o doză de vitamina K în timp ce socializați cu prietenii. Al cinilea este omletă cu spanac. Adăugați puțin spanac la ouăle omletă pentru un mic dejun bogat în vitaminele K1 și K2. Al șaselea șache de avocado. Amestecați un avocado copt cu o banană, puțin lapte și pudră de cacao pentru un șache cremos și nutritiv. Amintiți-vă, cheia succesului este varietatea și consecvența. Nu trebuie să mâncați toate aceste alimente în fiecare zi, dar încercați să le incorporați în dieta DVS în mod regulat. Pe lângă dietă, există și alte lucruri pe care le puteți face pentru a vă îmbunătăți circulația. Primul este să faceți mișcare. Activitatea fizică este esențială pentru o circulație bună. Nu trebuie să deveniți un atlet. O plimbare de 30 de minute pe zi poate fi suficientă. În al doilea rând, beți apă. O cantitate suficientă de apă ajută la menținerea unui flux sanguin normal. În al treilea rând, ridicați-vă picioarele. Încercați să vă ridicați picioarele deasupra nivelului inimii timp de 15-20 de minute pe zi. Aceasta este o scuză excelentă pentru a vă întinde pe canapea și a vă uita la serialul TV preferat. În al patrulea rând, masați. Un masaj bun al picioarelor poate ajuta la stimularea circulației, iar dacă vă puteți convinge partenerul să vă facă unul, este și mai bine. 5. Renunțați la fumat. Știu că este mai ușor de spus decât de făcut, dar renunțarea la fumat poate îmbunătăți foarte mult circulația. În plus, portofelul și plămânii DVS vă vor mulțumi pentru asta. În al șaselea rând, controlați-vă greutatea. Menținerea unei greutăți sănătoase poate ajuta la îmbunătățirea circulației. În al șaptelea rând, purtați haine confortabile. Evitați hainele strâmte, în special în jurul taliei, inghinalei și picioarelor. Permiteți sângelui să circule liber. În al optulea rând, schimbați-vă poziția. Dacă lucrați stând jos, ridicați-vă și întindeți-vă la fiecare oră. Dacă lucrați în picioare, încercați să vă plimbați puțin sau să faceți niște exerciții pentru degetele de la picioare. Șeful tău s-ar putea să se uite ciudat la tine, dar picioarele tale îți vor mulțumi pentru asta. Acum să revenim la vedeta noastră. Vitamina K, știați că are și alte beneficii pentru sănătate în afară de îmbunătățirea circulației sângelui? Este ca acel prieten care nu numai că te ajută să te miști, dar și gătește, îți repară mașina și te face să râzi. Să ne uităm la câteva dintre beneficiile suplimentare. Primul este sănătatea oaselor. Vitamina K lucrează în tandem cu vitamina D și calciul pentru a vă menține oasele puternice. Este ca un lirci care menține calciul în oase și nu în artere. A doua este sănătatea dentară. Ajută la întărirea smalțului dinților, așa că dacă vă doriți un zâmbet strălucitor, vitamina K poate fi aliatul dumneavoastră. A treia este sănătatea cognitivă. Unele studii sugerează că vitamina K poate juca un rol în prevenirea declinului cognitiv. Cine știe, poate fi secretul succesului la chestionare. În al patrulea rând, sănătatea inimii.
Prin prevenirea calcifierii arterelor, vitamina K ajută la menținerea sănătății inimii. Este ca un paznic pentru inima ta. În al cincilea rând, vindecarea rănilor. Vitamina K este importantă pentru coagularea sângelui, ceea ce înseamnă că vă poate ajuta rănile să se vindece mai repede. Ai putea spune că este un supererou pentru zgârieturi. Dar fii atent, deoarece este complet în viața ta. Dacă luați anticoagulante precum warfarina, trebuie să fiți atenți la aportul de vitamina K, este ca și cum ați amesteca apă și ulei. Nu va fi întotdeauna un lucru bun. Consultați-vă întotdeauna medicul înainte de a face schimbări majore în dieta dumneavoastră sau de a începe să luați suplimente. Nu uitați să vă consultați medicul. Uneori, ajutorul profesional poate face o mare diferență. Nu uitați, călătoria către o circulație mai bună este un maraton, nu o cursă. Micile schimbări consecvente pot duce la îmbunătățiri mari în timp. Așa că aveți răbdare cu DVS. Și sărbătoriți fiecare mic succes. Și hei, dacă acest videoclip a fost util, nu uitați să-i dați un like, să-l distribuiți prietenilor și familiei, în special acelui unchi care se plânge mereu de picioare obosite, și să vă abonați la canal pentru mai mult conținut de sănătate și wellness. Și dacă aveți întrebări sau doriți să vă împărtășiți experiența cu vitamina K și circulația, lăsați un comentariu. Îmi place să vă citesc poveștile și să vă răspund la întrebări. Nu uitați, picioarele vă poartă prin viață, așa că este timpul să le mulțumiți și să aveți grijă de ele. Dacă acest videoclip a fost util, nu uitați să faceți click pe butonul like. Ne ajută cu adevărat să vă oferim mai mult conținut valoros. Lasă un comentariu mai jos și spune-ne ce părere ai, ce întrebări ai sau despre ce subiect vrei să vorbim data viitoare. Ne place să auzim feedback-ul tău. Desigur. Apăsați butonul de abonare și activați notificările pentru a nu pierde cele mai noi sfaturi de sănătate. Rămâneți informați, rămâneți sănătoși și ne vedem în următorul videoclip.